Crimele de la Revoluție nu pot rămâne nepedepsite, o spune Klaus Iohannis, care s-a arătat îngrijorat de stoparea investigării crimelor comunismului. În acest context, el a solicitat factorilor de decizie să ia măsuri pentru deblocarea cercetărilor. Monumentul Arip, inaugurat împotriva abuzurilor dictatorii comuniste, reprezintă o victorie simbolică în memoria luptătorilor din rezistență. Împotriva comunismului s-au ridicat însă sute de mii de oameni, cunoscuți astăzi sau nu, care și-au riscat viața și libertatea pentru ca democrația și demnitatea poporului român să nu fie înfrânte. Lor le este dedicat monumentul Aripi. Sunteți eroi pe care România îi va onora mereu. Șeful statului consideră imperativă continuarea investigațiilor și solicită factorilor de decizie să ia măsuri pentru deblocarea situației. Crimele de la Revoluție nu pot rămâne nepedepsite. Totodată s-ar părea că în ultima perioadă unii pun la îndoială sacrificiul victimelor regimului comunist, ba chiar banalizează tragedia acestora. Ținând cont de acest fapt, este necesară o lege care să interzică orice formă de negare a crimelor comunismului.